Yeah! Ghici cine e aici? E Puia din Banda Albă, Zălăjan și Fișo. Oh, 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 nu vă speriați, nu am evadat, sunt eliberat condiționat. Ce? Am venit să vorbim un pic despre cum stă treaba aici pe străzi. Nu e ca la 112, poliția în acțiune. E pe bune, încă o dată, rechine am bani, trebuie să se teamă. Pe la colțuri în presă, în cercuri înalte, toți vorbesc de asta mai pe față sau pe la spate. Justiția e oarbă, sistemul este stricat. Zișu a aflat-o pe pielea lui când l-au turnat. Cine a lăsat lumea pe drumul fără un ban? N-a luat nici măcar jumătate de an. Mass media haliște tot, le face jocul. A patra putere în stat, pune-ne robotul. Încă o bandă anihilată, ce mare țeapă. Ziariștii sunt așa creduli câteodată. Judecătorii sunt politic influențați. În campaniile electorale e nevoie de arestați. Sabahe la TV, lumea trebuie să știe. Guvernul nu doarme, vă scapă de sărăcie. Vă scapă de traficanți, vă scapă de drogați. Vă scapă în bișena rup de banii pe care îi luați. Pune la pământ, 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 pune la pământ. Cum au făcut și ei cu mine atunci când au putut. Pune la pământ, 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 pune la pământ. Dacă vă e frică o să se uite ce au făcut. Tată care ești în ceruri, dăm puterea aici. Casele are la sunt de mici. Nu se pare băieți bun să mă învețe bere, dar în mâna lor vor să strângă bani și putere. N-au de gând să strângă mâna mea de vagabond de stradă și pe niciunul dintre frații mei închiși nu vor să-i vadă. Nici copiii ăia murdari din colț de stradă. Doamne, fă tribunalele peste ei să cadă. Fiecare an care l-aruncă să-l ia înapoi, să îi plângă și băieți familia cum le-a plâns pe noi. Vreau să le văd fetele prostituate în stradă și băieții cum se chinuie pentru marfă. Vreau să îi văd cum se bucură de o scrisoare, dar să o primească doar când cineva le moare. Meriți milă doar când arăți milă, nu când arunci